El vrea ca tu să eviți biserica. Dragilor, cu cât suntem mai puțini implicați în biserică, cu atât pentru diavol e mai bine. În momentul în care te răzlețește de turma, ești o pradă ușoară și singură. Aici ne protejăm unii pe alții. Aici ne protejăm unii pe alții. Aici suntem mulți, aici ne rugăm unii pentru alții. Aici lucrăm unii pentru alții. Aici ne rugăm unii pentru alții. Nu plecați din biserică indiferent cât vi se pare că vă judecă frații. Hei, vă poate judeca unul sau doi, dar n-au putere asupra voastră. Cei mai mulți oameni vă iubesc. Indiferent ce potlogării spirituale ați făcut, nu părăsiți biserica. Când ați ieșit pe ușa afară, Satana vă face praf. Când asculți o predică, oricare, a mea sau nu știu care, există acolo un buton cu un deget ridicat. Nu mă dai pe degetul ăla și automat predica aceea pleacă la alții.